Mamă! Salutare toată lumea, numele meu este Tavi și astăzi o să facem un PvP cu Ioan. Ionuț. Bănuț. Hai bă Ioane, unde ești? Ce mama de? A, uite. Acum bă intrăm? Dăm? Vrei să dăm? Hopla! Mâncați scuița asta, dă! Bă! Eu alerg, știi? De ce n-alergi tu? Cum? Dai de 2 ori pe ăsta de sus. Unde e? Câtă viață ai în calaș? Și că ai golden apple. Gata, măi. Hai că ți-am lăsat uite. Zic că nu sunt bulangiu. Nu ești bulangiu. E bucaladiu. Filmez, mă. Shit. Boogie. Mamă, câte iteme aveai la tine, ce făceai mă cu astea atâta? Ce cu asta? Și uite câte Am iteme luat ai. niște iteme de la alea. A început să plouă. A, da, bine că este plătit toată ziua. Mai e decât un cărucior. Nu, da? Da. E, am eu la mine o grămadă. Am 7 kg la mine. Îți las și ție. Căruțe. Căruță, îți las și ție o căruță. Căruță, lasă-mă, căruță. Eu ce șmecher să vede mâna când îți dă. Când îți dai asta. Eu ce șmecher să vede mâna. A, nu. Să ți-am lăsat și ție căruțe. Căruță. Căruța căruța e rău. Nu frumos. Da. De ce nu știe? Ia văd. Hă? A, uite, văd itemele. Așa. Ți-am lăsat ție câteva căruțe. De căruța. Mamă, cât de sunt. Și logic. Dacă e nemâncat ăla, n-am văzut. Am jucat și cu Radu, dar n-am filmat. Sortică. Nu ia zi, Ioan. Aoleu, nici nu mai vorbesc. Da. Bă, am când... Puneți-ar, bă, vezi că ai sabia de diamond acolo. Unde e? Da, uite acum. Unde? Uite aici, uite acum. Unde-i căruțele? Căruța, mai zic încă o dată. Ia căruțele. Și când începe să ne batem? Nu. Când? Dai tu startul? Da. Haide. Când? Acum? Da. Măi, mâncat-aș bunița. Sunt calm eu. Mori, sunt calm. Păi, mei, de unde e atâta experiență? N-am experiență. De unde e experiență? Ce? Am eu experiență? Păi n-aveți, mă, că ești level 2. Da, păi nu, am omorât de aia zombie și ăstea. Nu-ți mai lua item, mai e acolo. Bă, da, bine, bă, nu mai ai căruțe, nu mai ai căruțe. Las că spai și mai pe și eu. Da. E nașpa că nu poți dau TP la tine, mamă câte item aveai. Da, ți le-am luat că nu sunt bulangiu ca Radu, ai văzut, ți le ia. Ma, ce faci cu armura de piele? Am vrea să și după jos. Ion PvP. Vrei să faci canal pe YouTube, mă? Păi magie. Așa. Bă, da, bă, tu dar ce n-ai bine nu dai, mă? Ce te uiți încolo? Eu eram așa că ne dă și mi se mișcă geamul. Ne mai bătem sau nu? Odată și gata? A? Și după aia ne bătem cu mobii. Mamă, i-am dat la o aia una. A, uite-te. Du-te că itemele tale sunt pe spate, hai după mine. Le vezi? Da. Hai, uite pe el. Stotonă, vezi? Tu ai inventarul full? Eu am inventarul. Skin-ul meu. Bine. Mamă, de-abia am armura și tu ai destul sabia de diamond. Eu am armura aproape full. Am full, adică. Nu-i dă, știi, 2 bucăți.
Eu 70. Și zi, dă tu startul, hai. Zi. 3. Bam, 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 bam. Bam, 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 nu te mai mișca, că nu mai știu cu bam. Mam. Lovitură triplă. Bam, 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 mamă. Haița! Nu te duci. Nu. Păi nu ne bate. Ți-e frică? Câtă viață ai la naibii? Păi dacă nu știi să dai în mine, mă. La unde dai, mă, tu? Dai, biete, unde? Tu n-ai văzut că eu sar aici? Eu am butonul ăsta aici și sar când vreau. Și eu tot acolo. Eu sunt sistemele aici, n-ai văzut că nu ți-am niciunul. E mereu Dar ține până vin ea, mai durează. gata, putea da, să ne dea. nu ne mai batem acum. Chiar n-ai zis să le vedem mobil? Ba da, nu mobil ne batem. Mamă, am filmat 6 minute până acum. Ea trebuie să mai pășina ca e bun. Că nu mai sunt nimica. Căruțe? Da, nu sunt căruțe, dar Gata, ai terminat? o să fac țigarii. Țigarii de Davi și de Radu. Rado, frate. Ăla-i țăranul. Ba nu, David, asta a făcut țăranul. Dar chiar, ăla-i țăranul, mâncați-o voi. Hai, nu spune. Aveam un chest plin cu Minecraft-uri și le-a luat pe toate, mâncați-o voi. Horbița țiganii, bă. 1, 2, 3. Ah, care e bun, fac parcurs, stai de la 15 metri. Așa, du-te și azi itemele. Tu mă vezi? Da, nu vezi că-s lângă tine, puț. Cine crede că e? Enderman, ce crede că e? Uite după casă. Să ne batem cu Molly, să vedem dacă se spamă Molly. Vine seara, vine seara, vine seara, Ioana. E mai bine jumate dimineața. Păi nu mai știu cum ziceai tu, mă. Iuhu! Ia fă și tu. Hai că nu mai batem acum. Eu mă duc în turn. Iuhu! Îl iau pe ăsta galben. Stai, am primit așa pe minute. Iuhu! Santa Claus, te văd, băi. Tu ai arc? Nu. Ai săgeți? Și eu am arc. Hai, pui am săgeți. Tu tragi cu arcul, eu trag cu arcul, tu cu săgețile. Bine merge. Iuhu! Da, da, l-a bătut fata aia de la început. Mă vezi? Nu vezi. Unde? Cum nu vezi, mă, ea? Nu mă vezi? Uite să zăcea din apă. Nu. Ioana, Da, te văd. Tu ești acolo sus. ia stai, mă. Gata, mă, te văd. Păi eu stăteam cu shift-ul. Eu stau cu shift-ul și nu-mi vezi numele. Adică cu shift. Stau pe ăsta. Și nu-mi vezi numele. Ce acum îmi vezi numele? Nu. Și acum... Nu-ți văd numele. Ia stai tu cu shift-ul. Ia uite, nu-ți mai văd numele. Uite. Și acum dacă nu mai stai cu shift-ul, ia, dar nu mai stai. Uite, sus. Mă, bește, am dat... E noapte? Da, nu vezi. Vei mai și plouă, trebuie să spawnezi dacă ești plouă. Uite, acum dacă stau lângă tine, tot nu-ți văd numele. Ia, stai lângă mine și îmi vezi numele.
Iese. A băgat update-ul ăsta. Cu să te uiți. Hai să facem un screenshot. Facem? Vino încolo, mă. Uită-te în sus. Ține ăla cu fața. Ține-o la cu fața. Maxim. Așa. Stai cu fata la cameră. Ei, eu mă uit la picioare, nu. Mă duc de acolo. Gata? Nu pot Uită-te. să mă uit în sus, nu pot să mă uit. Fac așa? Uite. Nu uite cu spatele, cu fata. Acum te uiți în jos. Gata. Gata-i frați, războinici! Uite, uite. Stai așa. Păi ce-ți facem un screenshot? O să mă și stinge, bag. Bag. Ce-ți Ce-ți facem un screenshot? Scrie acolo să poți să faci screenshot, nu știu. Deci da, noi cam atunci cu acest episod. Se pare că am filmat 12 minute și noi ne vedem data viitoare. Pa! Hai Ioane, dă-i cu pumnul. Dă-i cu pumnul. Dă-i. Cu cărnița, cu ce ai tu. Călnița! Bani! Hai. Eu am fost Avi și Ioan. eu am bulion cu mine. Eu nu sunt pentru tine. Pa!